Hey, salut și bine v-am găsit la un nou videoclip pe canal. Eu sunt Adrian și astăzi facem 10 tipuri de elevi la orele online. Mi-a venit ideea asta deoarece și eu fac orele online acum. Am văzut destule tipuri de elevi. Asta mă include și pe mine. Eu sunt genul ăla fără stres. Așa că, înainte să înceapă videoclipul, dacă vreți să-mi arătați susținerea voastră, vă rog foarte mult, apăsați butonul de like, dați un subscribe și dacă vă place videoclipul, dați un share. M-ar ajuta foarte mult și v-aș mulțumi. 10 tipuri de elevi la orele online. Ăla care nu înțelege niciodată nimic. Ce? Ce-o zis? Ce? N-am înțeles. Cum vine asta? Ce? Ăla de linguișitorul clasei. Domn profesor, vreau să fiu ca dumneavoastră. Dumneavoastră sunteți modelul meu în viață. Deci nu mai văd. Deci doar ca dumneavoastră vreau să ajung. Nu vreau să știu nimic altceva. Ca dumneavoastră sunteți un exemplu pentru mine. Sunteți cea mai tare persoană după glob. Ăla de comentează la orice cu microfonul stins. Uite-l bă și pe ăsta, uite cum arată, mă. Ia, vorbi și ăsta. Ia uite bă la el, bă. Stai mă în banca ta, mă. Ce vorbiși, mă, tu? Ia uite și ăla ce se încurcă. Ăla de să joacă pe telefon. Ăla de mănâncă mereu. Ăla de nu are semnal. Ce? Ce? Stați că n-are semnal, nu vă aud. Stai, nu, mi-a picat internetul. Hai de capul meu. Nu mai intru la oră. Pa. Ăla de n-are stres. Ce mă, avem ore? Ah, ok. Mă duc la magazin și mă întorc după. Aia de să crede cea mai frumoasă. Uite și la fraieri ăștia cum se uită la mine. Ei cred că eu nu-i văd. Bă, sunteți limbă după mine, mă. Faia. N-aveți vă mă parte de mine, mă, fraierilor. Aia de pune mereu întrebări stupide. Ce? Ce? Avem ora azi? Am intrat la ora online? Ah. Când o pauză? Cât mai avem din oră? Ce învățăm azi? Da, profesoară, predați azi? Aia de vorbește mereu prin mesaje. Ha? Na, nu rău. Prezentă. Mi-a scris Marcel. Bună, Marcel. Asta a fost cu cei 10 tipuri de elevi la orele online, așa că dacă v-a plăcut apăsați butonul de like și noi ne auzim data viitoare. Bye!